Salutare lume și bine v-am găsit la primul episod de 1 vs 1. Jucăm pe Spain PvP și suntem singuri. Nu știu, acum filmez la 12:45, deci nu știu când o să apară episodul ăsta. Dar vreau să vă mulțumesc pentru cei 2 abonați. Chiar înseamnă foarte mult pentru mine. Pentru început de canal, chiar în 10 minute am avut primul abonat de când am postat videoclipul acela cu prezentarea. Și vreau să fac seria de 1 vs 1 pentru că îmi place foarte mult 1 vs 1 și da. Mai degrabă am vrut să joc 1 vs 1 pe Bad Lion, dar nu prea sunt player pe acolo pentru că în Anglia sau aici în Spania ei, copii de aici n-au luat vacanța, să zic așa. Ei încă merg la școală și suntem foarte puțini pe server. Deci numai români sunt pe server, deci nu știu. Haideți să jucăm. Ok, m-a și dat cu unul, cum îl cheamă, Little YouTube. Să vedem. Nu prea sunt hacker aici, deci... Oh my god! Ăsta are knockback! Oh my god! Ăsta n-avea knockback. Sau avea? Nu știu. Știu că vrea să-mi pună foc, de-aia merge el așa. Bravo, bă, ești bun. Bravo, bossule. Bravo, bravo, bravo. M-am murit aici, papa. Dar de ce a fost eu prost și m-am blocat acolo, mă? Că câștigam foarte ușor. Mai lăsam cât am foc și dădeam în el. Acum cred că o să pierd, nu știu. Intră în foc, te rog. Oh, shit the fuck. Oh, yes, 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 nu, fuck, am pierit. Bă, da, cum bă, 4 inimi. Shit. Haideți, mă, mai repede. După cum am zis, băieții ăștia de aici sunt la școală și nu prea am cu cine să joc 1 vs 1, deci na. Să așteptăm puțin. 1v1 plus. Ne. Ok, hai că am intrat. Greu, foarte greu. Că nu de-aia, dar ar trebui să vină și ăștia de la școală. Unii vin și pe la 1, deci... Este... Oh my god. Bine că am bătut pe ăsta. M-am dus așa YOLO. Deci nu am făcut nimic, m-am dus YOLO direct. Holy fuck! Oh my god, am murit. Știu că am murit. Asta dă cu o săgeță acum și îmi dă o săgeată și clar îmi dă o săgeată. Oh shit. N-am cum să-l bag pe tipul ăsta. Oh my god, l-am bătut. Oh my god, GG. Să mai intrăm cu cineva. De bine că acum ne dă direct, nu mai trebuie să așteptăm jumătate de an. Și... Habar n-am, ce am vrut să vă mai zic, că mâine, cred, mâine sau astăzi va apărea un episod de Survival Games. Nu știu, nu sunt sigur. Cacofonie. Oh my god, ce m-a făcut tipul ăsta aici? Este, mă! M-am împotmolit în apă și a fost cam greu să câștig. Nici eu n-am crezut că să câștig, deci... S-a păsc... Oh my god, nici... Cum naiba? Doamne, bă, ăsta nu dă cu arcul, mă, bine. Oh my god, GG8. Oh. GG8. Hai să mai jucăm câteva meciuri și videoclipul ăsta cred că va fi postat pe la 2 sau 3, nu sunt sigur. Dar știu, nu, astăzi va apărea un episod de Survival Games. Vreau să postez un episod pe zi sau 2, cum se poate. Dacă nu o să pot posta, o să înseamnă că o să am niște probleme pe acasă. Sau nu știu, ce naiba. Sau poate nu o să am eu chef. Dar vreau să mă apuc serios de treaba cu YouTube-ul. Și joc pe 1, pentru că pe 1.7
E cam nașpa, nu știu, îmi place mai mult pe asta pentru pe 1.8. Încălți FPS-urile 1.8. Habar n-am de ce, dar îmi cresc. Chiar dacă sunt mai multe, s-a băgat update-uri noi. Bă, m-a bătut tipul. Da, m-a bătut. Crezi că l-am bătut prima rundă. Tipule, nu ești așa tare. Că are capă și asta îmi zice mie că e un PvP-er bun. Chiar e. M-a bătut. Oh my god, oh my god. Ne, m-a bătut tipul. Nu o toc el. Cum o cheamă? Fry Legend. Ok. Oh my god. Oh my goodness. Ah! L-am bătut? L-am bătut? Plus. Tell me up up. Tell me up up. Am murit. Shit. Mi-a dat ultimul hit. Joc slab de rău. Nu știu de ce. Bine că pot să-i dau. Mori. Aha. Tot mă bate, mă, să mor tu că i-am dat și mai multe hituri și tot mă bate. Este, mă. Mă bătea. Habar n-am de ce, dar mă bătea. Are pingul bun. Pingul... Oh my god. O la foc este. Nu pot să-l bat pe tipul. Este! GG! G. Acum am făcut ca un copil mic când primește un cadou. Este! Oh, combo! Oh my god, combo! Block hit. Bă, cât mai are? Bă, cât mai avea ăla? Când dă la hituri? Oh my god. Și-am dat și câsticale. Nu știu. Nu, a intrat în foc, what the fuck? Intră în foc. Yes! Hai, da, mai jucam vreo 4-5 meciuri și după... Gata. Only jitter click. Only jitter click. Oh my god. Videoclipul ăsta este... cum să vă zic eu, mai... așa mai... info video, să zic eu. Pentru că mai mult am povestit decât m-am bătut cu ăștia. Oh my god. Yes. Avea și lag ăsta. Sper că joc tot cu el, să bat puțin. Cred că videoclipul ăsta e de 5 minute până acum. Nu știu de cât e, dar nu contează. Filmez cu Fraps și nu am de la timer ca la Action Me Release. Oh shit, m-am blocat, m-a bătut. Cred că ăsta o să fie ultimul match, sau nu știu. Că doar am vrut să vă spun câte ceva și... Oh, m-a bătut. Papa. Hai, încă unul și închei după aia. Că eu filmez în 50 de FPS și o să stau mai mult randat. Vreau să fie episoadele de 10 minute. Să nu stau mult la render, dar la Survival Games am făcut un match care l-am și filmat și am stat, cât am stat atunci, am făcut 30 de minute, 30 de minute și am intrat în 5 în DM. 5 player au fost în DM, deci nu am făcut nimica. Și tot l-am pierdut. Eram full iron, aveam boost de diamant și aveam și sape de diamant. Și tot am pierdut. Na, bun, haideți. Încheiem și noi acest episod. Na, sper lume că v-a plăcut. Eu am fost Raul și până data viitoare, numai bine. Pa, pa!